Cu siguranță că la vară
vor fi semne și mai bune și eu deja mă gândesc unde vom face spectacolul, pentru că sala este neîncăpătată. Așa că sperăm să fie vreme bună și să facem frumos în aer liber, ori aici în Fața Crotei, ori pe fețele bisericii, ca să ne putem bucura toți de o perioadă frumoasă, atât de pregătire, dar și de împărtășire a ceea ce ați fost în stare să faceți. Eu mulțumesc tuturor și fiecăruia în parte, chiar dacă părintele a fost modest și a spus că el nu a mai aprobat, sigur că tot la bine pădie și cineva care să știe să adune în jurul lui. Și părintele are această capacitate și îi mulțumim din suflet. Noi, ceilalți preoți, nu avem decât să ne bucurăm împreună cu el și împreună cu dumneavoastră tuturor și să ne dorim mai departe. Thank you.